Hei toată lumea, sunt Superboy 111. Azi ne vom uita la niște videouri și vreau să vă spun că nu știu dacă îmi voi mai filma, că o să începe școala azi. Bine, eu mă duc la 1 la școală, la Maria Rosetti, deoarece eu trec în a 5-a și am alt program. Și o să, dacă sunteți unii din abonații mei, dacă sunteți la Maria Rosetti, ne putem întâlni. La 1 puteți întâlni pe gamerul nebun, că ce coleg cu mine acum, bine, era coleg cu mine de mult. Și ne vom întâlni și cu încă alți gameri, cu un prieten tot gamer care are 27 de abonați. Da. Și azi o să ne uităm la niște cântece și un cântec și vreau să vă zic să vă abonați la cel care le-a făcut cu Plants vs. Zombies. Dacă nu știți jocul, căutați-l. S-a făcut a doua parte și poate unii dintre voi ați jucat. Este unul din cântecele mele preferate. Gates of the Roof. Bine, din primul joc. Doar că e modificat pentru ultima parte din al doilea joc și vor mai urma, nu știu. Dar puteți să ascultați. Și da, gamerul nebun are acum 4 abonați. Și problema e că nu trebuie să intrați pe celălalt cont. Voi trebuie să intrați pe contul acesta. Gamerul nebun 2006, atât. Ăla văd că a fost făcut pe alt cont și nu poate filma pe el. Da, hai să ascultați cântecul. Și încă un lucru. Abonați-vă la cel care face cântece cu Luigi Mansion și multe altele. Mix Step Tour, o să vă arăt și cu ăla. Îl cheamă Albird Vamp Prince. Și nu e român, nici nu cred că e american. Și poza lui de profil este un worm. Dacă nu știți jocul Worms, cură, spui, poate nu-l știți. Căutați-l, teoretic cred că e cu bani. Asta e de la Mix Step Tour, unul din câtece. Asta e un fel de rap. Așa, hai să ascultăm cântecul de început de la partea aia.
Scuze. Nu știu dacă o să mai filmez. Păcat. Acum nu plâng, sunt răcit și mi se schimbă și vocea, căci am o voce din ce în ce mai groasă. Ce cântec. Face să dorm cântecul. Hai să ascultăm altul. Asta e rock. De ce tot dau? Scuzați-mă, dar... E punk. Asta se tot repetă. Ăsta e pop. Pop, dacă nu știți. Reclame. Bine, eu nu înțeleg reclama asta, mereu mi-apare. Este pop. Mai mult de fete. Din anii 1970, 80, nici nu știu din ce ani sunt cântecele astea. Neon Mixtape Tour. Uitați aici. Hai altul. Asta cred că e rap, da. L-am ascultat. Ăsta este metal. Un fel de rock. E ciudat că la Mixtape Tour orice personaj vine ei se schimbă cântecul. La rap vin două personaje, unul care dansează ciudat. Ok, hai să continuăm. Stați un pic. Scuzați-mă că am pus pauza, doar că trebuia să-mi pregătesc ghiozdanul. Am stat puțin timp. E prea lung, am făcut 9 minute. Ăsta este pentru jocuri video și se vede pixelat așa. Dacă vreți să le ascultați, că uitați mai simplu, Plants vs Zombies 2 Song. Și joc mai și asta, Super Mario, ce? 8 bit. În fine, hai să dăm la asta. Asta nu prea l-am înțeles. Asta e balad, ce-o fi.
E mai trist cântecul. Poate. Scârțe și patul ăsta. E foarte enervant. Da, cam, eu cred că ăsta e ultimul episod, poate am filmat 11 minute. Păcat. Dar totuși, lăsați-mi like-uri la asta și nu știu ce să zic. Care l-am zis? Da, lăsați-mi like-uri. Bine, Superboy Banana, vă zice. Pa și abonați-vă la algoritmul ăsta și la Gamerul Nebun 2006 și atât, nu vezi. Bine, pa! Și nici nu știu dacă mă voi mai filma. Lăsați-mi like-uri și poate mai încep. Sper să am timp.